suntem gata cu gaura. Asta va fi piscina. Sper să-mi ajungă membrana, că n-am calculat, am făcut la ochi. Dacă nu, ajustăm noi cumva. Acum urmează să punem protecție. Nisipul. După aia a început vântul pe ea și a pus și geotextile. Acum poate s-a oprit, opa. A pus nisip peste tot. Și acum pun geotextile imediat. Și după aia folia. Combat de 3 zile cu pânza asta geotextilă, că bate vântul, eu de cum mi le ia vântul la loc. Acolo pe unde erau pietre mai mari am pus și o pătură peste să nu mi se perforeze cauciucul. Dar am gândit, acum zic să pun folia poate și după aia să o dau la o parte pe bucăți și să pun folia geotextilă după aia de sub. Îmi pun folia, o așez pe poziție și după aia o dau înapoi la o parte și pun astea. Oricum când o să o trag acum, nu o să stea astea pe loc doar. Așa le-am pus, am pus folia direct peste, nu se mai mișcă. Asta a fost logica mea. Să vedem dacă și funcționează. Așa arată când o să fie folia. Am făcut bine că am pus folia mai întâi. Că am observat că am făcut un pic prea mare și nu mai ajungea acolo capul și sacul un pic tras de păr, dacă observați. Dar nu contează că ideea este
ajungă apa până la nivelul ăla restul. Așa, în partea aia și așa, nu mai vedea ce mai fi. Nu, acum dau fiecare bucată în parte la o parte, fiecare colțișor așa. Și aplic folia gel textile. După cum se vede, am pus folia gel textile peste tot. Acum am strească să scot pietrele de la fund care au căzut întâmplător acolo în mijloc. Și să mai aranjez un pic stânga-dreapta pe aici pe acolo. Să pun așa niște pietre în jur ca să nu se mai miște. După aia începe partea grea, trebuie să o umplu cu pietre și să îi dau o formă. Acum cu piatră, am reglat toată piatra asta care am scos-o din pământ, pe care se bagă înapoi înăuntru când iau picazul. Așa. Am și un pic de ploaie, așa, un pic de apă iaz deja. Piscină ecologică. Vreau să termin partea aia de acolo cu mlaștina. Și bănuiesc că tot acolo se va și intra, nu știu exact acum. Lucrurile se dezvoltă așa de la sine și eu nu mă adaptez, ca să zic așa. Acum vreau să... Îmi pare porțiunea asta de mlaștină, gen. Vreau să pun în niște folie de asta de izolație pentru temelii. E bună că o să acționeze și ca filtru. Peste ea o să pun pietrișul, ca să pot și să calc pe aici când vreau să cobor sau alea, că am cumpărat o folie de 0,5 și e cam fragilă din câte am observat. Deja am trebuit să petecesc în vreo 2 locuri, că era perforată și apa, ca să zic așa, e prețioasă și nu vreau să o pierd aiurea. Mai ales dacă o să o filtrez și să fie curată, de ce să reumplu cu aia din pârâu care e cum e. Deci pe partea asta și cam pe toate părțile pe unde o să se circule, am să încerc să pun, să împart pe asta ca alta n-am. Dacă nu o să trească să mă mai cumpăr. Și peste o să vină pietriș de la fin, de desubt, și după aia pietrele astea deasupra. Așa, ca să creeze o filtrare naturală.
Țelul principal este să nu trăiască, să nu trăiască, să nu introduc niciun fel de chimical aici în momentul. O să o las să se dezvolte de la sine, să se creeze un ecosistem. O să o populez poate cu pește, nu știu, dar ar trebui să pun ceva pentru țânțari, că dacă nu o să se facă aici un paradis al țânțarilor. Niște fâțe de astea, am să încerc să le prind direct din pârâu. O să trebuiască să-mi cumpăr o capcană și să introduc câteva specii de astea native de aici din râu. Să vedem dacă supraviețuiesc și să vedem dacă sunt efective împotriva țânțarilor. Și dacă o să se înmulțească și o să fie bine, poate introducem și ceva răpitori să avem noi ce păpa. Că aia e și ideea. Am mai adus o cupă de piatră. Tot asta am căutat ceva mai mare, mai masive, ca să am spor, să nu mai mă chinui. Să termin partea aia de acolo și partea asta de aici. Mă uimește cât de mult material intră. Nu știu dacă se reușesc să termină mașina asta, că asta e toată piatra care o strânsesem eu în grămăjuri acolo, că am grăblat pe lângă. Iază așa un pic, partea asta trebuie să o mai fac. O să mai iasă ceva. De acum trebuie să golesc cupa și o să bag tot aici, în partea asta. Poate reușesc măcar partea asta să o termin. Am terminat de pus piatră aproape 100%, nu sunt când să mai trag țeava de apă, cu siguranță o să mai găsesc ceva pietre. Le mai pun acum, mi-a venit pietrișul și încerc să-l împrăști aici. Mai spor la treabă. Nu v-am mai plictisit tare mult cu detaliile. Acum golesc apa asta mizerabilă care s-a strâns de la ploaie și am lăsat-o cam multe zile în izbeliște și s-a făcut plină de alge. O să trebuiască să fac un pic de curățenie. Dar între timp am săpat un șanț de la râu și am tras o țeavă frumos prin cădere cu furtună acolo.
ca să-l umplem fără consum de energie. N-am disclaimer, n-am schimbat cursul râului, nu am săpat, nu nimic, pur și simplu am pus un furtun pe amonte și ăla picură, adică nu are jet foarte mare, în sensul că nu am făcut mari blugomănii, dar are un firicel de apă care va umple în câteva zile. Te și pe taică-miu care m-a ajutat aici la proiect. No. Și acum acoperim țeava cu nisip. De aici o să mă duc încolo ca să-mi trag și apa în casă. Și Doamne ajută! Vreau să vă arăt numai acest stadiu am ajuns. Am acoperit cu piatră ce s-a putut în părțile alea. Am renunțat că mi s-a gripat maneta de la viteză de la tractor și aș să mă ocup de treaba asta. Dar între timp i-am dat drumul să se umple, să mai scot din mizeriile astea care s-au adunat. Pe care le am tras apă prin cădere de la râu. Nu am foarte mult de bitire de acolo. Un firicel, dar vine fără curent și pe viitor o să fac o scurgere să las continuu să meargă, că să circule apa. Aici curge apa de ieri după masă. S-a umplut partea de jos. Da, încet, încet o să se umple. După aia cu sita o să strâng gunoaiele, după aia o să încep să plantez pe părțile alea, dar mai întâi vreau să o pun unde ajunge apa. Că am făcut eu calcule, dar știi cum e, calculele de acasă nu se potrivesc cu cele din târg. Trebuie să mai vedem. Partea aia acolo o să rămână neacoperită și aia la fel deocamdată. Dar o să mai am timp, poate găsesc ceva stânci mai mari și le aduc. Dar cu pietrele astea trebuie să pun prea multe și eu nu le-am fixat cu nimic, că n-am vrut să bag chimicale și mi-e frică să nu cadă, să ne rănim pe aici. O să vă arăt când e plină și o să vă zic și când mi-a luat să umplu.